Metronom 74. Cornel Chiriac vă spune bun găsit. Metronom 74 și rubrica Rocking Concert vă prezintă astăzi Overtures and Beginners, uvertură și începători, primul album înregistrat în concert de grupul Faces cu Rod Stewart ca solist vocal, primit în mod controversat de presa de specialitate din lumea întreagă. Personal, nu i-aș putea reproșa albumului decât o anume calitate proastă, calitate a înregistrării și a mixării. Altfel, avem de-a face cu o expunere cât se poate de clară a talentelor și al focului care mistuie pe membrii grupului Faces, cu care vom face cunoștință în modul amuzant pe care ne-l propune însăși coperta albumului. It's all over now, she cut across Shorty. Thank you.
All Over Now, Faces în concert, urmează după acest succes al lui Bobby Womack, unul din hiturile lui Eddie Cochran, Cut Across, Shorty. Cut across, shawty, cut across.
Cat Across, Shorty, Overture and Beginners, noul album, primul în concert al grupului Faces, primul în care apare chitaristul bas Tetsu Yamauki, japonezul care l-a înlocuit pe Ronnie Lane, devenit solist independent. Ceilalți membri ai grupului Faces, Rod Stewart, spre care vă spuneam în chip amuzant, ni se spune pe coperta discului că se află în spital pentru că și-a pierdut portofelul și de asemenea este indicat ca fiind interpret la gâtlej. Ian McLagan la pian și alte instrumente cu clape este portretizat ca având atât de mulți dinți încât atunci când râde s-ar părea că limba lui cântă la pian. Ron Woods la gitară și Sam Throat, ceva gâtlej. Ca o completare ca a portretului său, nu s-ar putea spune că este fraier, dar culoarea lui favorită este gri deschis. În fine, Kenny Jones la tobe, care, deși se pare că nu este nefericit, dar atunci când a fost tânăr, a avut un cal de lemn care a murit. Angel de Jimi Hendrix. Yeah.
Angel de Jimi Hendrix, Faces, în concert, octombrie 1973, Statele Unite, Hollywood Palladium, Hollywood, California. Și cine nu va recunoaște, Stay With Me!
Aici Radio Europa Liberă.